Câteva camere de luat vederi postate în casă, dar și afară, au surprins azi noapte secvențe care vă vor șoca. Face urâtare, face... Vă omor, pe toți vă omor! Camerele montate în casă au surprins momentul în care un papuc s-a izbit violent de ușă. Localnicii, însoțiți de un polițist, și-au făcut curaj și au pornit în miez de noapte spre cimitir. Au luat cu ei și un țăruș să se apere de fantomă. Aici domnea o liniște totală. Am fost seară să spargem și alți fenomene paranormale. Eu sunt Satana. Vă omor, pe toți vă omor!